Ia să sări și noi cu o Dacia. Hai să vedem. O avem și noi să dea și. Mamă, dar se duce, nu glumă. Wow. Hai să cât de departe așa ce-o Dacia la. Se duce, wow. Vor fi dacă târlă. A ajuns la 400 și ceva. Și uite așa cum s-a zdrobit mașina asta. Să zdrobiți dacă vă place. Zdrobiți și voi butonul de like și de subscribe. Și să lăsați un comentariu dacă mai vreți astfel de episoade și un like la fel și tot la fel. Subscribe. De data asta aș vrea să luăm un Koenigsegg. Să vedem cât de puternic e. O luăm pe ăsta, acces. Hai să vedem cât de departe ajunge. Ajunge departe sau nu? Wow, wow, asta chiar face multă gălăgie. Wow, dar asta cred că ne colează, nu că... Ok. Oh! Mi-a dat crash. Nu a dat pauză. Wow! A fost așa de puternic impactul că n-am putut să meargă jocul. Foarte clasic. Aș vrea de data asta să luăm un autobuz normal. Hai să vedem cum e. Sărim cu el. 3, 2, 1 și... Hai să vedem cât de departe sare un autobuz. Păi, un autobuz care nu vă gândiți că e făcut așa de bine. Hai să vedem cât de departe poate să sară un autobuz și cât de bine se ține. Hai să vedem. S-a spart motorul. Și bun. Ok, se ține. Ăsta mai ținut bine. Bun. Ajunge în apă? Aproape, dacă nu s-a agățat de ăsta, era foarte bine. Să mai sărim o dată. Și la final de videoclip o să sărim cu un autobuz care are 25 de mii de cam putere. Deci, wow. Hai să vedem o dată să vedem cât de mult sare. Eu vreau să văd dacă ajunge la apă. Ok, se ține bine, ai mai trei dacă ajunge la autobuz. Bun. Și ajunge la apă, ajunge cea mai... What? Ok. Așa. Bun. De data asta aș vrea să iau o basculantă. Unde e basculantă? Uite-o. Luăm una încărcată. Aș vrea să... Hai să luăm pe asta. O luăm pe asta încărcată. Și hai să vedem cât de dacă cred că n-ai mai supraviețuit, indiferent dacă e sus, pentru că partea asta se desprinde. Ia să vedem. Și ok, se sparge motorul în curând. Da, eu să se sparge motorul. Oh, what? Da, s-a spart motorul. Oh, hai supraviețuit. Acum nu prea mai supraviețuiești sau... Dacă e fin asta și ai avea centură de-aia foarte bună, nu cred, nu știu. Chiar nu știu, cum decideți voi. Bun. Haideți să sărim cu un Audi care are 5000 de cai putere, dar o să sărim după ce sărim cu un BMW 5F90. Dacă vreți și voi astfel de moduri, luați-le de pe modul am să fac și eu un tutorial cum să le luați și despre modul și despre World of Mods. Hai să luăm ăsta roșu, Competition. Hai să vedem cât de tare se duce și cât de tare se aude. Și să vedem dacă mai supraviețuim. Arată frumos. Hai să vedem.
se duce și a pierdut un pic. Nu te cred că ajunge până jos, nu te cred. Aproape să treacă de 500. Foarte aproape. Se mașina. Deci sunt toate mașinile în videoclipul de astăzi și la final o să luăm autobuzul cu 25.000 de cai putere cu rachete. Wow. Haideți să luăm un... uite, o mașină foarte bună. Un 1.4 Twin Porte-Cotec. E un Opel Astra H. Jocul ăsta, dacă vreți să vi-l așa, se numește BeamNG pentru cei care nu știu. Și este... are și foarte bun. Bun. Hai să vedem. Hai să vedem de la interior cum se vede. Și se duce, nu te cred că se restoarnă. S-a făcut puțin. Ajunge în apă. Ajuns în apă. Sincer, supraviețuiești. Chiar cred că supraviețuiești dacă ai centură. Chiar pot să zic că ai șanse să supraviețuiești. Da, chiar poți să supraviețuiești. Bun. Eu sunt curios să sar cu un Lamborghini Aventador. SVJ, dacă nu mă cer. Ăsta cred că e SVJ, da, e SVJ. Hai să sărim cu... uite, ăsta care seamănă chiar cu un Lamborghini Aventador SVJ. Hai să vedem cât de departe ajunge. Sunt foarte curios. Stai, facem numărătoarea inversă. 3, 2, 1 și... hai să vedem. Se duce. Dar se vede destul de tare, nu cred că mai am audă în momentul de față. Se duce și... am să dau un drift și... ok. Nu mai să supraviețuiești. Da? S-a făcut plăcintă. S-a făcut plăcintă, băieți. S-a făcut plăcintă. S-a făcut foarte bine plăcintă. Hai să luăm acum un... imediat, așa. Hai să luăm un Bugatti. Hai să vedem cum e cu un Bugatti. Îl luăm pe cel mai rapid, cred că ultimele sunt cel mai rapide. Are 600 cai putere, 606 cai putere sau luăm. Doar că toate au aceleași cai. Bun. Hai să vedem cât de departe ajunge un Bugatti. Bun. Bun, hai să vedem. Îl punem pe sport. Stai. Cred că e electric. Sport. Are, da, spun, cred că are și race. La unele au și race. Bun. 3, 2, 1 și... wow, ușor. Bun, se duce. Cred că se duce mai mult decât... what? Nu te cred. No. Mamă, s-a rupt în două. Mă, ce se întâmplă, mă? Se aude chestii în el. Da. Nu mai supraviețuiești deloc. Și s-a rupt și în două. Bun. Așa. Ia să vedem. Mai să sărim cu... sincer aș vrea cu un M4. Ia să vedem. După luăm M8-ul. Aș vrea să-l iau pe ăsta M4 CSL. Are și CS. Era mai puternic sau nu știu. Uite, să luăm. Ăsta e foarte rar, că e limited edition, 1700 de... hai să luăm pe ăsta dacă zice că e limit. Hai să vedem cum e. S-a meritat.
pentru 1700 de exemplare. Ok, chiar e frumos, chiar și mie îmi place. Ia să vedem. După o să facem și niște salturi pe scări, o să facem mai multe videoclipuri de astăzi. Wow, nu te cred că sare aproape ca Bugaciu. Mamă, cât de aproape a sărit, la fel, aproape ca Bugaciu. What? Deci, nu înțeleg nimic ce s-a întâmplat aici. Deci, da, s-a făcut sarma, nu plăcintă. S-a făcut varză foarte rău. Hai să luăm și o legendă. Hai să luăm una mai tunată așa. Uite, hai să luăm pe asta. Uite, luăm pe asta. RHD, să vedem cum e. Oare o fi bun? Ok, se ține bine, se ține bine. Bun, se duce. Oh. Hai să prevesuiești. Oh. Se răstoarnă? Bun. Acum hai să sărim cu un X6. Da, X6. 3, 2, 1 și... Chiar e puternic. Și chiar arată și frumos. Se rotește? Oh, nu mai se mai rotește, clar. Foarte. Da. S-a turtit de tot. Văd că botul s-a lungit foarte rău. Dar în rest e cam gata. Cred că nu, nici motorul. Motorul arată așa, mai merge reparat. Hai să batem o steritură. Și motorul deodată. Bun. Da, nu mai e și motorul e gata pentru că a intrat apă. Nu mai așa. Bun. Acum hai să sărim cu un Audi R6 care are 5000 de cai putere. Uite asta. Wow. Chiar e absolut wow. Hai să vedem. 3, 2, 1 și... Să ne dăm tare aici că ar fi. Ia. Se duce. Bun, se duce și... Ok. No. A sărit mai mult decât Bugatti, e și normal. Oh my god. S-a făcut de tot. Nu mai ai ce să repare, direct daună totală. Indiferent dacă erai în spate, nu mai treci deloc, e imposibil. Wow, deci absolut wow. Bun. Vreau să mai sărim o dată, da, cu drift, da, o drift la final, hai să vedem. Și hai să vedem. Wow. Acum hai să luăm tot o mașină care are 5000 de cai putere. Uite-o aici. O luăm prototype. Poate mai puternic, cine știe. Bun. Hai să vedem. Ne dăm mai în spate. Cred că s-ar putea să sară de aici. 3, 2, 1 și... Da, mai ales. Oh, mă guși. Nu mai zic nimic.
Nu te cred că ajunge până la final. S-a strâmbat. Acum hai să dăm aici. Da. Se duce mai departe decât audio sau nu? Voi ce ziceți? Nu se duce mai departe decât audio? Ma. A luat și foc. S-a și rupt, a luat și foc. S-a și turtit. Nu mai așa, nu mai zic nimic. Wow. Bun. După asta, hai să luăm un sincer. Sunt curios ăsta dacă merge, hai să vedem. Deci cape. What? Nu te cred că merge. Băieți, pregătiți-vă pentru o săritură foarte mare. Nu. Se duce. I-a murit motorul, s-a spart. Se duce. What? Ce se... I-a căzut roțile. Nu, din nou. Nu m-am poziționat bine. Ia să vedem, la dreapta puțin, nu la stânga, la dreapta. O să se spargă motorul și nu înțeleg de ce o să sară roțile. Aba nu. O să dă mile pe oră. Nu, la ratele. Hai să vedem, chiar curios. Ok, a pierdut. Mamă. What? Se răstoarnă. Oh. What? Ce-a ieșit de acolo? Bă, ce? Da, s-a făcut varză. Wow. Nu credeam că pot să acum. Bun. Schimbăm acum că e grav. Nu prea pot să-l controlezi. Și acum hai să luăm un M8. Să vedem cum e. Luăm M8-ul ăsta. Negru. Hai să vedem. Ok, interiorul arată bine, chiar îmi place. Bun, 3, 2, 1 și... Băgăm pe sport. Haide. Se duce, chiar s-a ținut bine. What? Ok, se ține bine. Chiar se ține bine. Gata băieți, hai să sărim. Tot cu M8-ul. 3, 2, 1 și sărim pe scări. Hai să vedem. Ok. Ok, hai să luăm sincer aș lua... Uite... Hai să luăm mașina asta, uite, luăm... Asta de off-road. O luăm pe asta... Sport, turbo. Hai să vedem. Ce bine coboară. Hai să vedem. Wow. Chiar s-a dus, wow. S-a sunat. Bun. Haideți să luăm un Audi. Sau? Nu. Haideți să luăm un Dodge, sincer, Dodge Challenger. De cum e. Îl luăm pe ăsta, un Hellcat. Hai să vedem cum e. Să vedeți o detalii și ce. Ok, se duce. Și aici cred că... Ok, nu mai aterizează.
Ai și motorul. Ala și foc. Da. Acum sunt curios să sărim cu... Tot cu basculanta, dar sărim cu ăsta. Hai să vedem. Cum se ține. Mamă, cum face? Cred că va fi un impact puternic. What? I-a zburat roțile. Oh. What? Da. A fost un impact destul de wow. Acum, hai să luăm pe cel cu rachete. Unde este? A, uite-l. Hai să luăm pe ăsta cu rachete. Jato. Ia să vedem. 3, 2, 1 și... What? Ce găsi pe față? Nu, a pierdut control. Wow. Din nou. 3, 2, 1 și... Ce-am filmat aici? Se duce pe față. Se rupe. A dat 2 backflip-uri. 3 și s-a dus. S-a dus. A venit momentul să sărim cu autobuzul de 25.000 de cai putere cu rachete. Hai să vedem. Unde este? Uite-l. Și hai să sărim. O să sărim prima dată asta cu Hero. Veni cum e. Ok, ignorați astea, nu știu de ce au apărut. Deci, haideți, 3, 2, 1 și... Zboară? Credeți că zboară? Ia să vedem. Ia cu motorul. Zboară, zboară. Trebuie să ai rachete. Mamă. Oh! S-a făcut plăcintă. Păi de cap, cum s-a făcut? Mai încercăm o dată, doar că nu dăm având direct de aici. Dăm atunci jos. Ia să vedem. De aici. Ia să curios. Acum din first person să vedem cum e. S-a dus. Să duce peste tot. S-a făcut vars. Acum sunt curios cel cu aia pe față. Țepușul ăla, uite-l. Hai să vedem cum se duce. Ia. Noi dăm de aici. Hai bine să dăm de aici. Dar s-ar putea ăsta să mă zboare, care aia pe față și e grea. Ia să vedem. S-a dus foarte bine. Wow. S-a făcut de zici că nu mai autobuz, zici că e mașină, nu autobuz. Wow. Păi băieți, hai să închide videoclipul. Vreau în comentarii care vi s-a părut, care mașină vi s-a părut cea mai nebună. Să scrieți în comentarii. Eu am fost Antonio X și vă las. Pa, pa.